Ștefan, o ultimă întrebare, spuneai ceva și de App & Go. Ce este App & Go și la ce folosește? Funcționalitatea App & Go ne permite autorizarea unei tranzacții direct din telefonul mobil. Pompa este deblocată din aplicație. Mare atenție că acest lucru este diferit, nu este o plată la POS cu cardul de alimentare direct cu telefonul. Ok, deci nu e ca și cum, scuză-mă, deci nu e ca și cum am înrolat pe telefon acel card și îl folosesc ca și alternativă, ci există o listă de stații selectate și acolo pot să-l folosesc, corect? Corect. Avem un număr de 6.000 de stații în Europa unde această funcționalitate este acceptată. Pompele se deblochează din telefon, alimentările sunt securizate, cardul fizic este protejat, tot procesul este 100% online, nici măcar nu mai este nevoie să mergi pe la casă. Super, perfect. Aș trece în revistă tot ce am discutat până acum, pe scurt, dar este extrem de util și important pentru a fi sigur că nu avem situații mai puțin plăcute. Evitați să scrieți codul PIN pe card, atât de simplu. Activați funcția On Demand pe carduri. În cazul cardurilor DKV, presupune ca aceste carduri să fie tot timpul limitate, dar ele nu sunt expuse niciunui sistem de fraudare. Verificați constant tranzacțiile și limitele existente și folosiți acolo unde este cazul App & Go. Altfel, Ștefan, dacă mai ai vreo recomandare pentru noi, cu drag primim. Nu scrieți codul PIN pe card. Cea mai importantă recomandare, nu scrieți codul PIN pe card. Perfect. Mulțumim foarte frumos, Ștefan. Echipa Smart Diesel DKV te încurajează să folosești aceste măsuri simple de securitate pentru cardurile tale și astfel posibile fraude. Toate sfaturile noastre smart le urmărești sau le poți găsi pe smartinfo.ro sau pe canalul nostru de YouTube. O zi bună tuturor! O zi bună!